echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre moralitatea în psihopatologie. E bine, este simplu, pentru că nu există. Și dincolo de a fi atât de pragmatică și atât de directă, o să explic și de ce nu există. Dar am vrut să încep așa, că nu există, pentru că vreau să scot orice urmă de dubiu și de îndoială privind oamenii cu dezvoltare armonioasă a personalității, care tot așteaptă să se înțeleagă de vorbă bună cu psihopatul sau cu narcisicul. Nu avem cum. Și nu avem cum pentru că sistemul lor psihic, mental, organizarea rațională nu includ sistemul moral. Moralitatea presupune o normă etică, o normă socială, presupune un set de reguli, presupune respectarea celorlalți ca indivizi, ca persoane cu aceleași drepturi cu ei. Păi, la narcisic avem delirul unicității. El este singurul care există. Este delirul de grandoare. Iar delirul de grandoare nu înseamnă că el este cel mai grozav, ci că el este unicul. El este singurul. Singurul care are emoții, singurul care își dorește, singurul care crede. Restul sunt furnici manipulabile. Psihopatul, pe partea cealaltă, ceilalți sunt doar pentru a-i conferi lui resurse. El este leneș, el este merituos, îndreptățit, iar ceilalți trebuie doar să-i dea. Sunt ca niște roboței care sunt vii, dar atât. Nu au conștiință de sine, nu au dorințe, nu au așteptări și, repet, nu au drepturi. În aceste condiții este absolut imposibil în sistemul lor rațional-cognitiv să încapă norma morală. Păi moralitatea presupune în primul rând respectarea drepturilor celorlalți. Păi dacă ceilalți sunt doar furnici sau roboței, ce drepturi au? Nu au drepturi. Narcisicul și psihopatul, ei sunt singurii care au drepturi. Și nici unul pe celălalt nu se recunosc. Adică pentru narcisic, psihopatul este doar o altă furnică. Pentru psihopat, narcisicul este un alt roboțel. Ca atare, nu, avem delirul unicității. Felul în care eu gândesc, ce mi se pare mie corect, ce mi se pare mie îndreptățit pentru mine. Că nu este corectul și dreptatea care se aplică tuturor. Nu este corectul și dreptatea care există în justiție sau în etică. Moralitate care nu scrie nicăieri nimic, măcar în justiție este scris negru pe alb acolo, într-un cod civil, cod penal, lege. Lucru pe care psihopatul îl respinge și acționează împotrivă, iar narcisicul pur și simplu îl ignoră. Nu există. Legea morală presupune binele celuilalt. Celălalt nu există, deci ne-am preocupat pentru binele lui. Vedeți? Moralitatea este o judecată de valoare. Valoare echitabilă. Narcisicul și psihopatul nu au echitabilitate. Nu au această judecată de valoare, pentru că ei nu au valori. Ei au scopuri, ei au beneficii, ei nu au valori. Pentru ei nici măcar persoana lor nu este o valoare. Ei nu respectă viața umană. Viața umană pentru ei nu are valoare. Pentru psihopat, singura valoare sunt banii. Pentru narcisic, singura care se apropie de o valoare cât de cât este
părerea bună celorlalți despre el, adică validarea lui. Dar nici măcar acestea nu includ moralitate. Psihopatul este imoral, cunoaște că există moralitate, cunoaște câteva reguli ale moralității, dar îl înfurie și îl revoltă. Cum să aibă drepturi și alții? Nu există așa ceva. Îl revoltă și ca atare le încalcă flagrant, în mod intenționat, în mod special. Dar în tot acest demers, el se consideră îndreptățit să facă chestia asta. El consideră că ceilalți și inclusiv justiția îi aplică lui pedepse doar pentru că pot, doar pentru că au ocazia, nu pentru că au dreptate, pentru că el este tot timpul nedreptățit de ceilalți. Dacă eu sunt unic și ceilalți nu există, acești roboței din jurul meu se trezesc ei să mă pedepsească pe mine. Căci că scrie într-o carte care se numește Cod și e penal, dar ei de fapt mă pedepsesc pe mine pentru că ei pot să facă asta, nu pentru că eu am greșit, ci pentru că vor să-mi demonstreze că ei sunt mai puternici decât mine. Adică este doar o luptă de putere, o luptă de dominare, de control. Nu este despre dreptate, pentru că nu există dreptate. În mintea psihopatului există doar dreptatea lui și ca atare el se simte neîndreptățit de aceste chestiuțe care se trezesc să-l pedepsească pe el. Și asta pentru că nu are anticiparea consecințelor. El nu cuplează că faptele pe care le face au consecințe, că consecințele înseamnă plată, înseamnă producere de dezechilibru, de nedreptate, care trebuie echilibrat, care trebuie pedepsit. Tocmai de aceea pușcăriile sunt pline de psihopați, dar programele de reintegrare socială eșuează. Pentru că, având acest raport de putere și control, psihopatul consideră că el trebuie să încalce regulile, că regulile sunt făcute să fie încălcate și trebuie să încalce regulile numai ca să arate că el este superior regulilor. În momentul în care este prins și pedepsit și închis, el nu o vede decât ca o demonstrare de forță, o demonstrație de putere, ca atare abia așteaptă să iasă de acolo ca să facă din nou mai rău, ca să demonstreze că puterea aparține lui și nu al cuiva. Narcisicul, pe partea cealaltă, este complet amoral. Orice reguli morale sau orice cod moral trece pe lângă el, nici măcar nu intră pe ureche să iasă pe cealaltă, complet trece pe lângă el. El nu are niciun fel de normă morală. Ca atare, el tot ce face este să trăiască în dinamica lui fantezistă din mintea lui și să-i convingă pe ceilalți să adere la fantezia lui. Că el știe adevărul, el știe ce e corect, el știe ce e drept. Pentru narcisic există un sentiment de dreptate sau o noțiune a dreptății care este direct proporțională cu fantezia lui. Adică este dreptatea lui. Dacă lui i s-au adus niște cadouri sau nu știu, i s-au pus la dispoziție niște resurse, de exemplu financiare, este drept și corect că alea îi aparțin. Nu contează că altcineva a muncit, nu contează că altcineva le-a adus și cum le-a adus le poate lua înapoi. Nu, este dreptul lui și dreptatea este să îi se dea și să îi se asigure. Vorbim despre deliruri. Când avem tulburare de personalitate, avem realitate distorsionată,
avem această structură cognitivă incoerentă. Este cap-coadă. Tot ce definește omul acesta este o structură cognitivă incoerentă. Sistemul lui propriu, unic, în unicitatea sa, în delirul său unic de grandoare și de existență separată de ceilalți, este doar propriul lui cod, doar valoarea lui personală, care nu implică norme, nu implică reguli. Este incapabil să respecte normele și regulile. Ca atare, nu puteți să explicați logic, pertinent, unui narcisic sau unui psihopat că s-ar putea să vă simțiți rănită de comportamentul lui. Că faptul că vă fură toți banii și aruncă nediferențiat unde vede cu ochii și aia nu sunt banii lui, sunt banii dumneavoastră și nici măcar nu v-a cerut acordul pentru asta, în mintea lui nu aveți dreptate. Ba, dimpotrivă, încercați să-l controlați și să-l persecutați, deci vă puneți în postura de a fi un factor de nedreptate și de stres pentru el. Ca tare se simte îndreptățit să elimine factorii stresori, că nu are toleranță la frustrare și ca tare pentru el e mult prea copleșitor să poarte o discuție de genul acesta. Am auzit de multe ori spunând cum, nici măcar față de copiii lui, cu atât mai mult față de copiii lui. Pentru că copiii lui sunt datori cu viața. Copiii lui el i-a creat. Nu contează că ați fost și dumneavoastră pe acolo. Au ieșit din el. Sunt ai lui. Sunt bunuri care îi aparțin. Ca atare are drepturi totale asupra lor. Nu o să se gândească niciodată la binele copilului, o să se gândească întotdeauna la beneficiu propriu. În ce fel această chestie mică umblătoare îmi folosește? Cum îmi validează grandoarea, cum îmi face rost de bani, cum orice, doar în beneficiu propriu. Nu există, pentru că nu există moralitate. Nu există binele celuilalt, ar însemna să renunțe la el ca să poată să-i facă un bine celuilalt. De ce ar renunța la el? De ce ar renunța la unicitate? Pentru că mintea sa este doar el. Cum poți să renunți? Când ești doar tu, cum poți să renunți la tine? Pentru ce? Pentru chestiile astea alte care nu valorează nimic, care nu sunt importante, care sunt interschimbabile? Nu o să poată niciodată, și vorbim despre o incapacitate cognitivă, să perceapă și să se plieze privind moralitatea. Dar faptul că dumneavoastră sunteți ancorați în moralitate, că dumneavoastră așteptați de la el să se plieze pe moralitate, să aibă o urmă de compasiune sau de respect sau de dorință de a face bine față de copiii lui, față de rudele lui, față de oricine altcineva, este o iluzie. Este o fantasmă la fel de mare ca delirul lui de grandoare. Nu putem cere unui perete să ne îmbrățișeze. Nu putem cere unui narcisic sau unui psihopat să se comporte moral și să respecte drepturile altcuiva sau să facă un bine cuiva. Pentru că a face bine înseamnă să te preocupi de binele celuilalt și înseamnă să renunți de la ceva pe care l-ai sau din tine și înseamnă să te simți bine după. Este un gest gratuit să faci bine. Ori nici narcisicul, nici psihopatul nu au conceptul de gratuit. Nu există gratuit.
Faptul că ai moralitate nu face altceva decât să fii manipulabil, să fii șantajabil, să fii ușor de constrâns și de pedepsit și de mai ales de folosit. Asta este tot. Nu înseamnă că noi trebuie să renunțăm la moralitate sau la etică sau... Nu. Noi suntem noi, ei sunt ei. Ceea ce înseamnă, în mod explicit, este să nu avem așteptări nerealiste, pentru că este treaba noastră să ne protejăm, să ne punem în gardă, să punem limite. Narcisicul și psihopatul nu acceptă limitele, nu acceptă normele, nu acceptă regulile, vor încerca să le strice, să le intruzeze, să distrugă, dar tocmai de aceea avem normalitate, moralitate, justiție, etică, ca să avem limite și reguli și să le impunem. E treaba noastră asta, nu e treaba lor. Ei sunt niște copii care își încearcă limitele și forțează limitele la maxim ca să vadă până unde au voie. Păi trebuie să le arătăm că altfel nu avem cum. Doar punând limite ne putem proteja, doar punând limite îi putem ajuta și pe ei să nu se autodistrugă și să nu distrugă toată lumea. Da, moralitatea contează. Și dacă pentru noi contează, putem să o păstrăm și avem nevoie de ea. Sunt psiholog Elena Harbor și până data viitoare rămâneți în echilibru.